faci, iubirea mea? Hai să-ți cânt o piesă, una nouă pentru tine. Să vezi ce să te răcori. Ce te-am răcorit corazonul? De asta plângi. Hai să ți-o cânt, hai, nu te enerva. Și vine cam așa, iubirea mea. Când sunt cu tine, mă dau mare, când sunt cu tine, simt că da lumea la picioare, când sunt cu tine, aș fi eu știu să-ți dau valoare, frumusețea ta e mare. Ii, boia copilor, într-una râde. Hai bine, hai să-ți fac și strofa a doua. Tu ești femeia ce iubesc, lângă tine simt că trăiesc, simt că trăiesc. Tu ești raza mea de soare, mai frumoasă ca o floare, tu ești o floare, o floare. Dar ce are fă ăsta boală pe el? Nici că-ți mai